Bună, dragi copii! Bine ați venit la Mate cu Cristina! Astăzi, pentru mine, este o zi specială pentru că este ziua de naștere, ziua de apariție a canalului de YouTube Mate cu Cristina. Pe această cale vreau să adresez un mare mulțumesc copiilor, părinților, învățătorilor, profesorilor care au folosit videourile mele, care le-au apreciat, le-au distribuit, astfel încât ele să ajungă la cât mai mulți copii. Prin acest proiect am învățat și eu foarte multe și pentru aceasta sunt recunoscătoare în mod deosebit unei persoane care m-a susținut din toate punctele de vedere în acest proiect. Dar oare câți ani are canalul de YouTube Mate cu Cristina? Vom afla astăzi, pentru că rezolvăm probleme cu vârste pentru ciclul primar și nu numai. În clasele mai mari aceste probleme se rezolvă prin ecuații și va urma un video și pentru aceste clase. Bun, și acum să trecem la treabă. Vom afla câți ani are acum canalul de YouTube Mate cu Cristina, rezolvând următoarea problemă. Când eu aveam 42 de ani, vârsta canalului de YouTube Mate cu Cristina era de 2 ani. Astăzi, împreună, avem 56 de ani. Cum aflăm vârsta canalului de YouTube Mate cu Cristina? Astăzi, vârsta noastră este alta. Am și eu mai mulți ani, are și canalul de YouTube Mate cu Cristina mai mulți ani. Bineînțeles, tot cu același număr de ani mai mulți. Dar nu știm cu câți. Și atunci ne uităm la primele informații din problemă și vedem, eu aveam 42 de ani, canalul de YouTube Mate cu Cristina avea 2 ani. Ce putem afla din aceste două informații? Ce concluzie mai putem trage de acolo? Clar, eu sunt mai în vârstă, canalul este mai tânăr, putem să vedem cu cât. Care este diferența de vârstă dintre noi? Și ce vom face pentru aceasta? Din vârsta mea, 42 de ani de atunci, vom scădea vârsta canalului de YouTube Mate cu Cristina, adică 2 ani, și obținem 40 de ani. Asta înseamnă că diferența de vârstă dintre noi este de 40 de ani. Iar diferența de vârstă este aceeași și acum și peste 5 ani și în urmă cu câțiva ani, ea rămâne aceeași diferența de vârstă. Așa că acum avem o informație nouă și mai avem o informație în problemă și anume că suma vârstelor noastre acum este de 56 de ani. Oare prin ce metodă se rezolvă această problemă, având în vedere că nu știm vârsta mea de acum, nu știm vârsta canalului de YouTube Mate cu Cristina de acum, știm însă diferența vârstelor și știm și suma vârstelor. Oare ce metodă ne ajută? Da, ne ajută metoda figurativă. Și atunci ne apucăm și reprezentăm cele două vârste. Vârsta canalului de YouTube o vom reprezenta printr-un segment mai mic, pentru că reprezintă numărul cel mai mic, iar vârsta mea o vom reprezenta cu același segment, dar mai adăugăm, pentru că eu am 40 de ani în plus. Și atunci mai punem un segment pe care scriem 40. Împreună, cele două vârste adunate fac 56. Și acum respectăm pașii de rezolvare a unei probleme cu metoda figurativă. Adică, ce vom face? Din sumă scădem numărul pe care îl cunoaștem, îl scădem pe 40 și obținem 16. Ce reprezintă acum acest 16? Acest 16 reprezintă cele două segmente egale. Ca să aflăm cât este un segment, vom împărți la 2 și obținem 8. Pe fiecare segment vom scrie 8 și observăm că vârsta canalului de YouTube Mate cu Cristina este astăzi de 8 ani.
Bun, dar mai este o variantă de rezolvare. Și o să o parcurgem împreună și pe aceasta, pentru că, poate, unii dintre voi înțeleg mai bine această variantă. În această variantă, tot metoda figurativă o folosim, dar pornim de la vârstele date în problemă și anume vom reprezenta vârsta canalului de YouTube, adică 2 ani, pe un segment vom scrie 2 ani, iar pe segmentul pentru vârsta mea, pe care îl vom face mai mare, vom scrie 42 de ani. La acești ani însă trebuie să mai adăugăm anii care au trecut de atunci și până acum ca să obținem vârsta de 56 de ani. Și ce ne ajută, ce este important, este că și pentru mine și pentru canalul de YouTube Mate cu Cristina au trecut tot atâția ani. Asta înseamnă că vom mai adăuga la fiecare vârstă câte un segment și aceste două segmente sunt egale pentru că au trecut același număr de ani și apoi reprezentăm suma lor, adică 56. Bun, și ca prim pas putem să vedem care este suma vârstelor noastre acum ceva timp, adică să adunăm 42 cu 2, numerele pe care le cunoaștem, și obținem 44, deci suma vârstelor noastre cu câtva timp în urmă a fost 44 de ani. Astăzi este 56 de ani. Și atunci, ca să vedem diferența dintre aceste două sume, din 56 scădem 44, scădem numerele cunoscute și obținem 12. Acest 12 reprezintă numărul de ani, de fapt dublul numărului de ani trecuți de atunci și până acum. Da? Și anii trecuți pentru canalul de YouTube și anii trecuți pentru mine, care sunt aceiași. Și acum, ca să aflăm câți ani au trecut pentru fiecare în parte, împărțim 12 la 2, pentru că avem două segmente egale și obținem 6. Ce înseamnă asta? Nu e vârsta canalului de YouTube de acum, ci sunt numărul de ani care au mai trecut de atunci, de la acea informație și până acum. Scriem 6 pe fiecare segment și acum, dacă ne uităm la vârstele de acum, vom vedea că la canalul de YouTube Mate cu Cristina avem un segment pe care scrie 2 și unul pe care scrie 6, deci în total 8 ani. Canalul de YouTube Mate cu Cristina sărbătorește astăzi 8 anișori. Foarte important de reținut că în aceste probleme ne ajută dacă știm diferența vârstelor, pentru că ea este aceeași indiferent de trecerea timpului. Și peste câțiva ani și în urmă cu câțiva ani, tot aceeași este diferența de vârstă. Bun, și mai avem o problemă pentru ziua de astăzi și anume, când eu voi avea 60 de ani, oare câți ani va avea canalul de YouTube Mate cu Cristina? Nu știu dacă la acea vârstă voi mai filma vreun video, dar sper ca videourile filmate până acum să fie folosite și atunci. Și pentru aceasta mă puteți ajuta distribuindu-le. Atunci eu voi avea mai mulți ani decât astăzi și acum, în mod excepțional, ne folosim de informațiile din celelalte probleme și anume știm că eu am început acest canal la 40 de ani. Deci, când voi avea 60 de ani și canalul de YouTube va avea mai mulți ani, cu cât mai mulți, păi cu atât cu cât voi avea și eu mai mulți. Dacă eu am început canalul de YouTube Mate cu Cristina la 40 de ani și voi avea 60 de ani, înseamnă că vor trece câți ani? 20, exact. Și atunci canalul de YouTube câți ani o să aibă? Păi exact 20.
Sau puteam să luăm informația vârstei mele de acum, care este de... A calculat-o oare cineva? Care este de 48 de ani și până la 60 de ani mai sunt încă 12 ani. Canalul de YouTube are acum 8 ani, deci peste 12 ani va avea 20 de ani. Acestea au fost problemele pentru ziua de astăzi, dar am pregătit pentru voi câteva probleme să exersați calculul acesta cu vârste și, bineînțeles, veți vedea soluțiile în descrierea videoului și poate mai aflați câteva lucruri și despre mine. Dacă ți-a fost de folos acest video, dă-mi de știre apăsând butonul like și abonează-te la canalul de YouTube Mate cu Cristina. Dacă nu mai ai nevoie de aceste videouri, dar ți-au fost de folos cândva, recomandă-le unui copil mai mic. Eu fug să sărbătoresc cei 8 anișori, iar vouă vă doresc bucurii în rezolvări!